Bine v-am găsit, dragi prieteni! Azi vă invit la un ciolan proaspăt gătit la cuptor în bere, o rețetă numai bună în sezonul rece. Se face ușor, delicios, cu o garnitură de varză, cartofi sau fasole boabe alături. Să începem! Am aici un ciolan posterior crud. Bucata mea nu are foarte multă grăsime. Primul pas ar fi să curăț șoricul de eventuali peri. Cel mai ușor se face asta pârlindu-i la flacăra ragazului. La mine nu a fost cazul, l-am cumpărat gata curățat. Am aprins și cuptorul la 160 de grade Celsius și am pus ciolanul într-o oală încăpătoare. Am turnat peste el apă cât să-l acopere, am adăugat o lingură piper boabe, o linguriță sare, câteva boabe de ienibahar, mai puteți pune și una-două frunze de dafin dacă aveți. Punem totul la fiert pentru circa 20 de minute, moment socotit din momentul în care apa a dat în clocot. Cu o sită adunăm spuma ce se formează, lichidul în care fierbe ciolanul îl putem folosi apoi pentru a face o ciorbă. Pregătesc o tavă, pun în ea ciolanul cu șoricul în sus. Scopul fierbirii anterioare a ciolanului e să înmoi acest șoric cu un cuțit bine ascuțit. Se poate cresta în romb șoricul fără a ajunge la carne. Eu nu am tăiat pentru că șoricul meu e puțin, dar dacă ar fi îmbrăcat carnea peste tot, l-aș fi crestat, căci altfel ar fi crăpat oricum la cuptor. Lângă ciolan, în tavă, am pus o căpățână de usturoi necurățată, am presărat peste carne piper măcinat, sare și circa 1 litru de bere. Necesarul de bere variază în funcție de mărimea tăvii și a ciolanului. Și încă o mică precizare, am pus ciolanul cu șoricul în sus, deoarece în acest fel carnea se va găti protejată de uscăciune. Grăsimea și șoricul vor ajuta fibrele musculare din carne să își păstreze umiditatea. Am turnat și beria, ce mai rămâne de făcut este să băgăm totul la cuptor. Prima jumătate de oră o vom socoti ca timpul necesar cărnii pentru a ajunge la temperatura de gătire, după care mai calculăm cam 25 de minute pentru fiecare kilogram de carne pe care îl avem. Eu cu aproape 2 kg am ținut-o la cuptor circa 2 ore. Din când în când puteți deschide ușa cuptorului pentru a stropi bucata de ciolan cu sosul din tavă. Țineți cont totuși că fiecare deschidere a cuptorului va duce la o prelungire a timpului de preparare. Și iată și ciolanul nostru după o oră jumătate de preparare. Nu am deschis deloc ușa cuptorului, în acest timp m-am bazat pe grăsime și șoric că va împiedica uscarea cărnii. Ce vreau acum să fac pentru ultima parte a gătirii e să întorc ciolanul cu carnea în sus. Nu este o etapă obligatorie, doar că soțului îi place carnea de la cuptor să fie frumos rumenită. Normal nu e nevoie să scoateți ciolanul din cuptor pentru a-l întoarce, o puteți face din ușa cuptorului folosind mănuși de bucătărie pentru a evita să vă ardeți. L-am mai băgat la cuptor pentru încă circa o jumătate de oră. Și iată și rezultatul final, carnea făcută bine, e ușor de înțepat cu un cuțit, un semn că e făcută cum trebuie e că se desprinde de pe os cu ușurință. Cu un termometru de carne e și mai ușor de verificat dacă e gata. Temperatura internă a cărnii trebuie să fie undeva pe la 70-72 de grade Celsius. În primele 20 de minute după ce am scos carnea din cuptor, o vom lăsa să se așeze, după care o putem felia. Merge grozav cu cartofi, varză călită, fasole păstăi sau boabe. Uite și usturoi copt, nouă ne place tare mult, amestecat în piureul de cartofi sau în varză. Are un gust interesant, dulceac. Încercați și voi odată și vedeți dacă vă place. Mă bucur că am gătit azi împreună. Te invit să explorezi și alte rețete de pe canalul Căsuța Laurei. O zi minunată îți doresc în continuare. Bye bye!